În teoria relativității generale, cheia lui Einstein este supoziția că spațiu-timpul, o structură descoperită în teoria relativității restrânse, spațiu-timpul, deci, este curb. Cum descriem însă un spațiu-timpul curb? Prin analogie cu suprafețele curbe, pe care le-am prezentat în episodul trecut. Pentru a clarifica acest punct, azi vom face o analogie cu spațiul-timpul unei furnici care trăiește pe un inel. Maestre Banda. Să pornim la drum și să construim un model simplu care descrie viața unei ființe unidimensionale. O furnică pe o ață, a cărei grosime este mult mai mică decât dimensiunea furnicii. Ața o vom închide sub forma unui cerc, în așa fel încât să formeze un inel. Ce obținem? Un spațiu unidimensional, ce reprezintă tot universul furnicii. Desigur, furnica nu vede decât ața sa, nu și ce este în interiorul cercului. La un moment ulterior, să lărgim cercul. În lumea furnicii, universul pare că se extinde, pentru că lungimea aței va crește. Ar zice furnica: parcă acum am mai mult spațiu să mă mișc. Vom face acum o fotografie, pe care o vom așeza peste fotografia situației precedente, puțin deasupra ei, ca într-o stivă temporală. Apoi vom continua procesul. Mărim cercul, facem o fotografie pe care o punem în stivă. La un moment dat, putem chiar micșora raza cercului și reveni la un cer mai mic. Spre sfârșit, dacă suntem îndrăzneți, putem micșora cercul așa de mult încât să arate ca un punct. Să ne uităm acum la urma răsată de inelul de ață în fotografiile din stivă. Observăm că am construit ceva asemănător unei sfere. Fiecare plan orizontal care se intersectează cu sfera este un cerc. Perimetrul cercului, inelul, este spațiul unidimensional în care este furnica la momentul respectiv, tot universul său. Dimensiunea pe verticală este timpul. Furnica poate vedea doar ce este pe perimetrul cercului, căci ea se află pe ața unidimensională închisă ca un inel. Spațiul-timpul ei, pe care îl poate explora, este deci suprafața sferei. Liniile continue de pe orizontală, de latitudine, reprezintă deci spațiul furnicii la un moment dat. Liniile întrerupte de pe verticală, meridianele, reprezintă direcția timpului. În timp, cercurile orizontale se măresc sau se micșorează, ceea ce înseamnă că spațiul furnicii este dinamic. Unitatea de măsură aleasă a distanței în spațiu-timp este anul lumină. Ea se măsoară cu ceasul sau cu rigla. Distanța dintre furnicile M și N în repaus este aici de 5 ani lumină la început, pentru că apoi să devină 4 ani lumină între O și A, deoarece spațiul s-a contractat. Pe linia de univers între evenimentul A și evenimentul B circulă un ceas. Dacă spațiul-timpul ar fi fost descris de metrica minkowskiană, analogia suprafețelor planare, timpul propriu scurs, indicat pe cadran, ar fi fost de 3 ani. Am văzut asta în episodul precedent. Acum el ar avea o valoare puțin diferită, deoarece spațiul-timpul este curb. Întrebarea este: cât? Răspunsul este: doar coordonatele desenate în figură nu sunt suficiente. În fond, aceste coordonate sunt aleatoare și pot fi alese într-un alt fel. Așa cum am menționat în episodul precedent, distanța dintre două puncte, evenimente, intervalul relativist în spațiu-timp, nu mai este dată doar de diferența de coordonate. La fel ca la suprafețele curbe, mai avem nevoie de un set de numere adiționale. Aceste numere adiționale, diferite în fiecare punct și notate de obicei cu G, poartă numele de metrică. În această figură am exemplificat cele 3 numere G, pe care le considerăm aproximativ constante între A și B. În practică, formula se folosește pentru distanțe foarte mici. Ele reprezintă tensorul metric al spațiul-timpului asociat sistemului particular de coordonate construit. Desigur, deoarece noi am construit spațiu-timpul furnicii, tot noi trebuie să spunem care este de fapt această metrică G a spațiu-timpului, în fiecare eveniment a spațiu-timpului, în sistemul de coordonate X și T deja ales. Cum calculăm intervalul relativist între A și B, distanța în spațiu-timp, trebuie să folosim această formulă. Aici delta x este egal cu xp minus xa, este diferența între coordonatele xa și xp ale celor două evenimente A și B. La fel, c delta t este diferența dintre coordonatele de timp ale acestora. Mai departe,
GTT, GXI și GXT egal cu GTX sunt cele 3 numere care reprezintă metrica în acea zonă. Uite aici enunțul exercițiului. Cu formula precedentă puteți calcula și voi intervalul relativist între A și B. Aici este calculul meu din fizica povestită. Sper că nu am greșit cu nimic și ajungem cu toții la același rezultat. Mie mi-a ieșit un interval relativist, delta este 2,44 ani lumină. Remarcăm că valoarea este pozitivă și reală, nu imaginară. Asta înseamnă că intervalul relativist între A și B este temporal. Un ceas poate circula pe drumul cel mai scurt între cele două evenimente. Timpul său propriu va indica 2,44 de ani. Metrica spațiu-timpului ascunde o bogăție de nebănuit la prima vedere. În primul rând, tocmai pentru că evenimentele se așează pe o structură de spațiu-timp, înseamnă că putem calcula întârzierile relativiste ale unui ceas, timpul său propriu arătat pe ecran, știind doar traiectoria ceasului în mișcare. Uite, aici este reprezentată o linie curbă de univers AD. Lungimea acestei curbe în spațiu-timp se calculează spărgând curba în porțiuni elementare foarte mici. Nu trebuie să desfacem componentele ceasului, nu trebuie să verificăm orbitele electronilor în mișcare pentru a calcula întârzierile ceasului. Timpul propriu al ceasului este o măsură directă a lungimii traiectoriei ei în spațiu-timp. Ceasul este un fel de riglă a spațiu-timpului. Ceasul poartă în el o urmă nu numai a timpului, dar și a spațiului străbătut. Și cum lungimile traiectoriilor prin spațiu-timp pot fi diferite, atunci și două ceasuri vor arăta timp diferiți, chiar dacă pleacă unul de lângă altul și se reîntâlnesc mai târziu. Uite aici, două ceasuri sincronizate pleacă din același eveniment A și se reîntâlnesc mai târziu în B. Pe cadranul ceasului din stânga a trecut o oră, deci acesta a parcurs o distanță de o oră lumină. Cel din dreapta arată că au trecut 6 ore, deci el a parcurs 6 ore lumină în spațiu-timp. Remarcăm cum distanța în spațiu-timp este contraintuitivă în raport cu schița noastră, căci este mai mare pentru segmentul temporal din dreapta, care apare mai mic în figură. Mai remarcăm și că ceasurile arată la sfârșit timp diferiți, deși au pornit la început având aceeași indicație pe ecran. Desigur, niciunul dintre ceasuri nu este stricat, doar că ele au urmat drumuri diferite în spațiu-timp și deci au fost supuse la întârzieri relativiste diferite. Ce se întâmplă în spațiu-timpul nostru, care are 4 dimensiuni, una de timp și 3 de spațiu? Desigur, nu putem vizualiza direct așa ceva, dar nu renunțăm, pentru că avem formule de calcul și în mintea noastră facem analogii. Pentru a rezolva probleme practice, căuri negre, planete în jurul stelelor masive și altele, trebuie să definim matematic două lucruri. Un sistem de coordonate X, definit aleator, partea din dreapta, și metrica G în acest sistem de coordonate, partea din stânga. Metrica va fi acum o matrice 4x4, diferită în fiecare eveniment din spațiu-timp. În cazul în care spațiu-timpul nu este curb, metrica G se reduce la cea minkowskiană. Mai departe, pentru a calcula intervalul relativist, trebuie să folosim formula deja cunoscută generalizată la 4 dimensiuni, t, x, y și z. De aceea ne apare suma de la 0 la 3, în total 4. Acesta este aparatul matematic. Desigur, sunt multe cărți ce îl detaliază. Mie cel mai mult mi-a folosit cartea Gravity de James Hartle. La sfârșit, să spunem că exemplul nostru cu furnica este o analogie și trebuie tratată ca atare. Ea scoate în evidență punctele cheie. Sistemul de coordonate ales la început este arbitrar. Pentru furnica noastră am ales să desenăm evenimentele pe o sferă, însă la fel de bine le puteam desena și pe suprafața unui cartof, oricum nu conta. Ce contează este doar metrica G asociată sistemului de coordonate ales, pentru că ea ne dă intervalul relativist, acela care se măsoară în lumină și se verifică folosind o riglă sau timpul propriu al ceasurilor. Mie îmi place modelul ăsta, pe care îl mai arăt o dată aici pentru că scoate în evidență și alte lucruri. Aici, de exemplu, sunt desenate liniile de univers ale unor atomi în acest univers. Lungimile în spațiu-timp se măsoară cu o ruletă, așezată între oricare două evenimente ale spațiu-timpului. Această ruletă însă reprezintă fie o riglă, fie linia de univers a unui ceas. Indicația ruletei în cel de-al doilea caz este timpul propriu al ceasului. Aici spațiul este dinamic, crește și se contractă în timp. Modelul este o analogie cu universul nostru după Big Bang, când el se pare că s-a extins, așa cum vom vedea mai târziu. Mai este un ingredient ascuns în acest model, începutul și sfârșitul timpului însuși.
Să remarcăm că inelul furnicii, tot universul său, dispare în neant odată ce l-a fost redus la un punct. Vedem cum însuși timpul se sfârșește cu același moment, lucru care s-ar putea întâmpla și cu universul nostru la un posibil Big Crunch. Cu alte cuvinte, sfârșitul timpului în polul nord al sferei spațiu-timpului furnicii este o analogie foarte bună pentru sfârșitul timpului nostru la Big Crunch. Aceeași analogie este valabilă și pentru crearea timpului la Big Bang. Cum poate fi timpul creat? Cum se poate el sfârși? Iată unele dintre marile misteri ale cunoașterii. Creația timpului ni se pare de neimaginat. Nici timpul infinit nu este mai ușor de imaginat, deoarece ni se pare că emoțiile s-ar satura la un moment dat, dacă am trăi veșnic, și ar interveni plictiseala eternă. Până aici astăzi, dățile viitoare, avem de dat răspuns la două întrebări fundamentale. Prima se referă la felul în care se mișcă obiectele lăsate libere, ori drumul urmat de o rază de lumină. Primul principiu al mecanicii ne spune că un corp asupra căruia nu acționează forțe merge rectiliniu și uniform, drept. În spațiul nostru, care este acum curb, ce înseamnă drept? Cum se va mișca acel corp? A doua întrebare este, cine determină structura curbă a spațiu-timpului? În cazul furnicii, noi suntem cei care am construit spațiu-timpul. Dar în cazul nostru, cine a determinat structura metrică a spațiu-timpului patridimensional în care noi trăim? Un alt creator? Dacă nu un creator, atunci cine? Hei, mai sunt multe lucruri de aflat. Până data viitoare vă rog să vă abonați dacă n-ați făcut-o încă, apăsând chiar acum acest buton de abonare. Le mulțumesc celor care ne susțin pe Patreon și aici devenim membri ai canalului. Eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool și vă doresc numai de bine. La revedere!